Știți ce am visat eu azi noaptea? La ora 4:30. Eu am visat că a venit Maia Sandu aici. Ai, ești frumos. A venit Maia Sandu și îi spun, doamna Maia Sandu, eu vă garantiez că noi să ducem în țara asta 10.000 de moldoveni care se les tot acolo și au tot chinul și necaz și suferință și stres și nevoi și bariere și rutină, a să ducem aici, dacă mă ajutați să promovăm, eu îmi pun cap că eu o să fac chestia asta. Într-un an, în 2, în 3, 10.000 de moldoveni, dacă eu semnez contract, eu îi aduc din Europa, aici în Moldova, și teta să lucreze din Moldova, și teta să aibă job, și țara asta să prospere, și banii o să vină de acolo. Eu să aibă clienți din Europa. Dacă eu am găsit 500 de afaceri singur, un om singur 500 de afaceri, o echipă, da? Dar 10.000 de oameni, ei toți trebuie să fie flămânți. Ei toți trebuie să fie flămânți. Exact ca mine. Dar o să ia acțiune și o să fac schimbarea asta numai cei care sunt flămânți. Numai cei care trec prin greutăți, aceia o să iei în serios oportunitatea asta. Poate cumva să mă ajutați. Și eu am văzut imaginea asta, Maia Sandu aici frumos într-un hălățel, un picioc roz. E toți implicat într-un story și noi împreună am făcut un story și e cumva spune chestia asta că da, de asta dacă vreți, Grigore o să vă ajute, el asta face de ani de zile, aproape 10 ani în America. El dacă a dovedit că el poate asta, veniți cu dânsul și haideți să ducem oamenii care trec prin greutăți și nu știu să-i scapeze el și lumea mă trănește la țară, voi știți că sate goale, părinții noștri, generația primă, bunii noștri, stau singuri la țară. Dar tu nu poți să vii, fiindcă tu ești maxim încadrat în jobul și ala și tu depinzi că te-ai luat credit și așa mai departe, așa mai departe. Dar cu noi, tu știi o limbă diferită, o spaniol, o italiană, o germană, o belgiană, tu poți vii de aici și tu poți găsești clienți chiar din Moldova. Dacă tu nu vrei să vii, tu de acolo poți să-i dai bătaie. Dar eu spun că asta este acum se întâmplă. Oamenii fac mulți bani cu aceasta. Fiecare afacere are nevoie de promovare.